Astăzi vă fac tutorial cum să furați conturi, chiar dacă nu am făcut 50 de abonați. Scriem Yopmail și pe Google, intrăm pe acest site, primul. Bine, și scriem, nu știu, ce vrem noi. Scriem nu știu ce și trebuie să vă dai aici. Ok, să vă dai nu știu ce. Trebuie să intrați pe Brawl Stars, să pune pauză. Și băgați emailul aici. Eu l-am copiat. Și trebuie să acceptați o leacă și să ieșiți. Intrați înapoi pe Google și dați refresh. Și vă trimite un cod. Codul acesta trebuie să-l ținem minte. Eu îmi fac un screenshot, voi pune pauză. Dacă nu știți, copiați, dacă nu vă lene să scrieți, țineți apăsat pe COVID și aici copiați. Intrați pe Brawl Stars. Bine, să-i scriem emailul. Dacă vreți, puteți lua acest cont. Și scrie 513. Nu contează că nu se vede, dar 513 484 484. Opa, aha, nu, s-a pus 4. Și apăsați un battery. Și poate nu se știe, poate nu vă bagă, dar dacă vă apare așa, înseamnă că este furat contul. Deci, și dacă vreți, dacă vă merge, nu știu, să zicem ăsta l-am furat și tot a mers, trebuie să se ducă ăsta să se încarcă până la capăt. Voi pune pauză. Ca să mă credeți că merge, voi încerca un cont care chiar merge. Bine, am căutat ce și am găsit ăsta. Apăsați copiați și nu vă merge dacă nu dați lice. Intrați pe Brawl Stars și intrați pe conturi. Voi pune pauză. Asta am intrat și trebuie să băgați, în primul rând, trebuie să băgați ăsta aici, trebuie să-l băgați, altfel nu o să vă trimită codul. Acceptați o leacă și ieșiți. Să, Doamne, să meargă. Vreau să nu meargă, Doamne. Nu încurc. Apăsați pe ăsta și mi-a trimis un cod. Voi pune pauză. Băgăm emailul aici. Puteți să-l furați dacă nu știți. 866 866 253 253 și intrăm în cont. Să vedem dacă merge. Dar nu se apare pot să vă arăt dacă merge. Și poate vă apare nu sunt robot. Mi-am apare. Bine. Copiem copiem ăsta. Copiați. Niciun pe Brawl Stars. Ca să nu vă arăt. Să nu arăt emailul. Bine. Și să băgăm cen aici. Așteptați o leacă. Așa. Și ieșiți. Ieși, mă! Se blochează telefonul. Intrați, dați refresh. Și băgați acest cod. Dacă nu vă merge, nu am ce să fac. Să fac screenshot-ul ăsta. Dacă nu vă înțelegeți, faceți un screenshot. Dacă îl uitați și să nu uitați, Doamne. Bine, și copiem și ăsta. Voi pune pauză. Am copiat. Adică am băgat. Dacă nu mă merge, nu am ce să fac, dar eu fac doar ca să vă arăt doar că merge. Nu suport. Bine, dacă nu merge, trebuie să mai scriu. Bine, copiați asta
Și atât.